Ia uitați ce frumos este afară. Nu e nimeni pe stradă, nu se mai poluează atât de mult. Nu mai ascultă muzică. Virusul bate la ușă. E frumos. Uitați, și ninge. Frumos, frumos. Frumos. Ne mai ducem și ne țără pe la cumpărături. Că 2-3 zile de stat în casă. O să vă nimeni. Să mai fac așa o actualizare legat de virusul ăsta. Zicea mie cineva că, domne, să mă țin de tutoriale, că spun prostii sau că nu știu ce. Bă, sincer mă interesează de ce spui tu. Îți respect opinia, dar mă interesează. Și părerea, cum și tot, trebuie să mi respect. Și dacă ai ceva mai bine de zis, poți să o zici. Adică nu am comentarii dezactivate, nu stau să-mi bag capul cu toți și nici nu-i cenzurez ca idee. Dacă știi tu mai multe decât mine, poți să postezi liniștit frumos, să-mi spui, bă, uite aici care e realitatea, nu știu ce, cu demonstrații, cu articole scrise de unii care sunt în domeniu, virusologi, epidemiologi și așa mai departe. Oameni cu experiență, nu toți retardați ăștia de jurnaliști care aud și ei și se cred experți, mari deontologi și știu ei totul despre tot și așa mai departe. Da. În fine, cu actualizarea situației în India, se pare că au fost vreo 770.000 de infectați, posibil mai mulți, și 33.000 deja de decese. Vă dați seama că la o populație de câteva miliarde e cam greu ca să fii sigur. Și la ei e nasol de tot, pentru că, după cum zicea cineva, nu le e frică de virus, că le e frică de faptul că o să moară de foame. Că dacă se întorc 1 miliard și ceva, aproape 2, dacă nu mă înșel, 1,8 miliarde au fost întorși din drum, mă rog, întorși la casele lor și așa mai departe, din cauza virusului. Problema e ce o să fac ăia. Stau acasă, dar de unde mâncare și toate cele. Unii lucrează cu ziua ca să producă pentru familiile lor și să aducă de mâncare. Că acolo e nasol, că sunt foarte mulți și sunt idioți când vine vorba de reproducere, ca să zic așa, că ea fac nu știu câți copii, dar n-au bani nici pentru ei ca să se hrănească. La noi probabil astăzi au ajuns la 2000, chiar peste 2000 de infectați. Așteptăm să mai vină vreo 200 de mici acasă, 200 de bine conaționali. Ceea ce e șmecherie, ca să zic așa, între ghilimele, că vă dați seama că unii dintre ei o să fie infectați deja și purtători dacă vin în zonele astea, dar trebuie să repatriem valorile noastre ciocolatii și prostituatele, panoramele, ea de lucrează cu ziua și n-au, mă rog, ăștia pierd de vară de n-au nicio treabă ca să adune bani și toate cele, să-și ajute, să zicem, familia sau să-și facă o familie acolo. Așa că o să fie frumos de tot. Când o să vină diasporezii ăștia de vorba cuiva și-au luat țara înapoi, domnule, hai să ne luăm țara înapoi. Că e bine acum la noi în țară, dintr-o dată e bine în țară la noi. E nașpa în Italia și în Spania că murim de foame și morea pe capete, deci nu mai e ca lumea acolo de torahatul. Lumea polițist pe stradă, plimbându-se așa.
și neîntrebând pe nimeni, bă, ce e cu voi, ce e cu mine, ce e cu tine. Da, frumos ce pot să zic. Da, cam asta e situația. Am fost surprins să văd că și când am fost acum câteva zile la mall-ul din Craiova, mă rog, pseudo-mall, nu e chiar mall, făcut într-o veche fabrică al electroputere, unde se făceau odată, aveam și noi odată industrie, ca idee. Făceam și noi tramvaie, făceam locomotive, subasamble. Eram și noi pe acolo, pe undeva, în Europa. Și produceam de lucruri destul de bune, cel puțin în partea de industrie grea și așa mai departe. Acum ia de aici fraiere și mănânc. Bine că mai este Relocul și Softrans-ul care mai produc și mai facă de ceva prin Craiova. Mă rog, acum nu se știe cât o să mai facă și o să mai facă, vă dați seama din cauza virusului, dar asta este. Frumos. Nu spre spală nimeni mașina. Dar chiar nimeni nu vine să cred, uitați ce frumos este. Ce frumos este. Dă-i frățică. Și încă ceva. Meserie, nu? Benzina a scăzut cu 1 leu. Chiar cu mai bine de 1 leu față de acum o lună, 2. Și după cum vorbeam, deși nu mai producem și nu mai facem tramvaie, cumpărăm jafurii de altora din anii 80-90 care se aud precum un avion ca asta. Deși acum câțiva ani linia de tramvai a fost refăcută de la zero, toată. Normal că a durat nu știu câți ani, pentru că dobitoci ăștia nu sunt în stare să facă niște linii de tramvai de vreo, nu știu, 6 km, 10 km pe o parte și pe cealaltă. Este foarte mult să faci, îți trebuie ani de zile pentru așa ceva. Asta este. Ia să mai vedem. Bă, și uite-te și tu, mobiliarii o să moară de foame. Jegoșii ăștia care bagă cel puțin 20-30% profit în apartamente și în terenuri și toate cele. Și în case pentru fraieri, care costă, de fapt o casă ce să mai coste pe la 100 de metri pătrați, cam cât un apartament de vreo 3 camere. Sau chiar o casă gata făcută, chiar pe aici prin oraș. Ceea ce e foarte bine și foarte frumos. Da. Da. Normal că ai diesel, oricum s-ar putea să poți să iei ceva. Și dacă scade un injector ceva, n-ai bani de el. Dacă ai Octavia Break sau Passat Break, se putea să nu ai altceva în afară de diesel. Ce naiba, băi, oameni buni, ce naiba vorbim aici. Băi, și se aude ca un tractor, apropo. Unele probabil au 350-400 de mii în bord și ei cred că au 150-200 de mii. Și vă dați seama că mai trebuie și ele segmentate
Deci ca idee, am văzut motor de 2500 la un A6 din 90 și ceva, 96-97, că a fost segmentat odată sau de două ori și avea 700.000 motorul ăla, fără a avea nevoie de reparații capitale gen bloc motor, chiulasă și alte chestii. Mare parte decât simeringuri și segmenți, eventual cuzineți. Până și cuzineții erau într-o stare bunicică acceptabile, deci nu ajunsese la stratul acela de, nu știu, de cupru sau de ce n-avea mai sunt ele făcute în mijloc, cel puțin, până se uzează stratul de deasupra. Da. Lăsați că este frumos. Bă, nimic nu este deschis. Mai are pe aici ceva deschis. O sală, o ceva. Aici văd că e o firmă, nu știu dacă mai lucrează, sincer. Deci știu că trebuie să lucreze de acasă. Altfel nu înțeleg rostul ca să consume bani pe curent. Da, na, asta e. Dacă ești barosan, îți ai așa ceva. Sau așa, sau așa, nu? Și stai aici la bloc lângă supermarket. Ia uitați. Nimic aici, nimeni. Absolut. Nada. Ce frumos ninge. Așa, apropo, să iau și anul din Craiovța, nu ce de la mall. Deci sunt câteva mașini, uitați. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, să zicem că se undeva pentru 20-30 de mașini la de parcare. Foarte frumos. Numai că ai Audi dai de Bulgaria. De 2500, da, 2500. Normal, n-ai pe bani să dai 9 milioane pe an. 900 de lei, adică. Cum să ai așa? Frumos, nu e nici dracu. Chiar îmi place, parcă e așa un... Parcă e un orășel mai micuț, așa, de nu prea e lume. Ceea ce nu e rău. Nu e rău deloc. Bun. Cam atât pentru astăzi. Nu prea am ce să vă mai zic. Stați și voi prin casă. Eu am început să mă adaptez deja, să mă învăț. Serviciu, somn, puțină mișcare pe aici, pe afară, la cumpărături. Iar somn, iar serviciu, 2 zile libere. Atunci te mai duci pe la cumpărături, te plimbi mai mult, să zicem. O să fie nasol, a anunțat iubitul de Iohannis. Și se știa că o să fie nasol, dar a anunțat și el, pentru că noi nu știm, desigur.
Ăsta de la sănătate parcă și-a dat demisia, că probabil e frică că face pornaie. El ne făcându-și treaba. Deci nu și-a făcut bouă la treaba deloc. Asigurăm protecție pentru medici în primul rând. S-a închis? Normal, de ce să fie deschis până la 10? E până la 10, dar... în fine. Fie sanitar, poate vor și oamenii să ajungă mai devreme acasă. Uite. Așa. Deci probabil de nasol ce și-a dat omul demisia. Apropo, s-a sinucis și un ministru al economiei de la nemți. Mă rog, un ministrul economiei, ce să mai de la nemți. Cauza stresului, presiunii, mă rog, omul poate avea și alte probleme și asta, vai domne, din cauza virusului, că nu știu ce, că toți au pretenții de la el, că e nasol. Da. Frumos. E bine că stăm acasă ca pușcăria și ca animalele, normal la coteț sau în coști. Și ne mai dă drumul între ghilimele stăpânul din joi în paște, așa ca să ne mai simțim și noi bine și să ne luăm razna. Da, frumos. Închis nenea taximetrist. Mă rog, ia pe cineva. Eu așteptam să ningă. De acum 3 luni așteptam să ningă, nu acum. Și asta e a doua oară că ninge. Iar se duc naiba pomii și mă rog, în special cei fructiferi. Că asta e. Mulțumim încălzire globală. Și o să sufere nu numai pomii, mă rog, și animale, suferim și noi. Că doar e un ciclu, e un lanț, nu? Odată cu schimbarea asta vremii. Și văd că se încearcă încet spre a opri mașinile diesel. Când vine vorba de comercializare și poate și de matriculare în anumite țări și mersul lor în anumite orașe sunt restricționați sau pur și simplu nu au voie, ceea ce e un fapt foarte bun și ceea ce ar fi trebuit să se întâmple și în București, să se facă ca pe vremea comuniștilor, când se circula cu numere pare și impare. Așa ar fi trebuit în București să se facă. Și în Craiova, de fapt, că și în Craiova au început să se mulțească mașinile. În general, în orașele mari. Ar trebui ca primăria să investească, desigur, în mijloace de transport în comun moderne și nu de astea diesel, cum a făcut retardatul ăsta de primar de la noi, de a luat mai multe autobuze diesel în loc să mai puține electrice. Cade.
De ce să polueze, Doamne, mai puțin? Așa. Și ce să vă zic, cel mai bine ar fi trebuit ca să opteze pentru troleibuze și pentru tramvai, din punctul meu de vedere, mult mai eficiente, zic eu, și mai economice. Având traseu fix, având probabil și traseul lor în anumite zone unde se poate, decât autobuze care ne poluează și care stau ca dracu și imediat se strică. Normal că astea sunt cumpărate de la, eu nu știu, de la toți, parcă BMC-uri, parcă sunt turcești astea, așa că asta e, sau poloneze, nici nu mai știu, nu mai contează, sincer, atâta timp că nu e MAN, nu e Mercedes, nu e Volvo. Cei care produc, sau Setra chiar, nu știu dacă au și cei de la Setra, atât timp cât nu se cumpără și nu știu, și mă rog, sunt firme care nu au experiență așa de mare în domeniu și nu fac de astea de calitate pe cum cele menționate anterior. Sincer, nu are rost să cumperi jafuri făcute mii din Turcia, cum poți să cumperi, mă rog, nu știu dacă sunt jafuri, dar poți să cumperi de la noi Roman, poți să cumperi de aici, de la tramvai, că probabil și cei de la Soft Trans pot să facă, sau Reloc, mă gândesc, dacă tot produc și locomotive și subansamble pentru industria feroviară, ar putea să producă și sau să modifice linia de asamblare, să producă și tramvaie, sau mai sunt cei de la Arad, dacă nu mă înșel, iarăși, mă rog, și Roman Brașov, alții nu cred că mai, altceva nu cred că mai avem pe aici. Și desigur, dacă cumpărai, să zicem, Mercedes, ar putea ca unele subansamble să fie făcute la noi în România, dacă se fac într-adevăr pentru autobuze, autocare, etc. Ca fapt divers, în Israel, când am fost, între orașe se circulă cu autocarul și cu autobuze mari și vin și repede, special dacă circuli în oraș, în Tel Aviv, și, nu știu, odată la jumătate de oră, o oră, dacă vrei să ieși din oraș și să te ducă la anumite orașele mai micuțe. Asta este. La noi merge pe Șpăgăreala și asta e mentalitatea românului, din păcate lăsate de tovarășul nostru, mă rog, Ceaușescu, da, și tovarășul nostru Iliescu, care de democrație ce vrea să fie România. El la bătaie pe niște oameni nevinovați, studenți și așa mai departe. Și a mai și murit, mi se pare. Mă rog, mineriadele. Dar este bine sănătos, l-a izolat frumos la 80 ceva de ani, că dracu are. Sper să ajungă în Pârnaie, dar nu ajunge. Văd că unii spun că vai, că cum că te bucuri dacă vezi pe la Pârnaie, nu știu ce, că nu s-o fapt dovete aia, bă, te venea să undeva să te dai tu de retardat, de ziarist retardat, de pe Digi sau unde spuneai tu, pupincurist, ce ești, jegos și manipulator, viermi ordinar. Se pare că era unul de, nu știu, unul cu mustața de prezenta și mai era invitat și pe la știrile sportive pe acolo. Asta la altă de la, era tipul de la Pastila de limbă, parcă se numea emisiunea, și îl credeam totuși om cu capul pe umeri, dar se pare că nu, e și el
cumpărat. Toată presa e cumpărată, cum zicea Ada, nu știu, Anca Budean, sau cum naiba o cheamă pe nebuna aia. Retardată, cum zice prietena. Dar da. Are și aia dreptate până la urmă. Anumite privințe are dreptate, nebune. Mai spune și anumite chestii și poate spune ca să mai facă și rating, nu neapărat doar așa, ca să le zic. Adică nu e tocmai proastă, ținând cont că mă gândesc că săracă nu e. Și dacă spune anumite chestii gen hate, ca să zic așa, și chestii tâmpite și nebune, ca să zic așa, bune și nebune, doar ca să atragă atenție și să facă vizualizări, să facă rating și așa mai departe, lasă-vă că spun acolo că se uită prostul, nu? Și am vizualizări, am toate cele, că și eu puteam să pun aici tot felul de titluri tâmpite, gen clickbait și alte chestii. Și avem poate mai multe vizualizări și eventual venim și dobitoci. În fine. Asta e. Nenea milițiști. Nenea milițiști. Nenea milițieni. Milițiști. Da. După cum zicea cineva, milițiști. În zona asta seara tot înainte mai erau, mă rog, burem, pom, ceva, că o să facă nu știu ce mall, domne, și pe aici și o să facă zona frumoasă și nu știu cum. Și că a cumpărat, nu știu, un dezvoltator Promenada sau nu știu cine a cumpărat. Ăștia de-au Promenada mult, ceva de gen. Și o să facă acum rahatul praf. Apropo, 500.000 de contracte s-au suspendat deja pe o săptămână și ceva. Și alte 200.000 sunt sau 200.000 sunt suspendate și 500.000 sunt deja dați afară. În fine, frumos, nu? Mulțumim autorităților române iarăși, guvernului care și-a luat țara înapoi și ăstuia de dinainte, cu oricare era, probabil nu făcea mai nimic. Poate dacă mai veneau o țără ăștia tehnocrații, mai mișcau câte ceva măcar. Și s-a văzut, sincer, că s-a mai mișcat câte ceva, dar unii nu văd. Că nu se interesează și trebuie să vadă dacă îi construiește cineva probabil un parculeț sau o parcare la 2 metri de el, că altfel nu citește sau nu se interesează per total ce a mai făcut guvernul X și Y, guvernul tehnocrat, ca să zic așa. Și dobitocul ăsta de zicea că vrea să facă ăsta Chițu sau Câțu, cum naiba îl cheamă, de la economie, că o să dea ce cere la populație, că o să românul ca să plătească dobândă la dobândă. Deci, că atât de imbecil era ăla. Deci, omul dacă moare de foame și dacă nu o să mai aibă unde să lucreze din cauza virusului și o să fie o perioadă nasoală. Deci dacă asta într-o lună maxim nu se oprește și nu dau drumul la oameni și la industrie, la revedere. Deci dacă prea fericiții noștri conducători din țară și ceilalți de afară nu dau drumul la economie, ne ducem toți dracului. Banul trebuie să circule, ca așa e făcut economia. Dar nu poți să produci stând în casă și lucrând numai de la laptop. Așa. Și da. Să fie o încercare și parcă un fel de autoreglare chestia asta. Deși mor oameni nevinovați din cauza incompetenței a guvernului chinez, da,
cauza nenorociților ăstora, că toți acum mai cu confund, că vai săraci chinezi, că uite-te și tu de la ei, ia mă, pe tine te mănâncă acum. De chinezi. Când tu ai economia pe butuci, pe tine te interesează acum și îți pare rău de chinezi, sincer. Când ar trebui să te gândești la tine și la propria ta țară, că vai, că nu mai exportă telefoane, că oprește economia, că vai, că nu știu ce, bă, dar noi n-ar fi bine, mă, dobitocule, să produci tu la tine în țară. Sau să dai o lege ca ăștia care vin la tine în țară să construiască fabrici la tine. Și oricum, teoretic, din cauza asta, China și-a luat-o în cap și și-a luat și un bubărnac în cap cu virusul, că n-a gestionat cum trebuie situația. Și din cauza lor suferă toată lumea și pentru că dobitocii de investitori construiesc și au oprit fabrici din țările lor ca să producă numai în China, vă dați seama că chestia asta nu ajută. Dar asta este. Ce să facem? Da. 30 și ceva de minute, 32 de minute de filmare incredibilă, nu? Deci din Craiova. Conținut incredibil. Frumos, ia uitați. Frumos. Băi, parcă suntem pe perioada comunismului. Poate suntem în comunism acum, toți acasă, toți în casă, până în ora nu știu cât. Pac, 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 la revedere, drum bun. Toți își vând acum ce au prin casă acolo ca să trăiască. Telefoanele, mașinile, vai, hainele de firmă. O să fie frumos, o să fie frumos și o să vină și ăștia de afară, să vedem ăștia, că și ăștia trebuie să... ci că partea bună e că vin ăștia de afară. Așa ziceau ăștia la televizor. Partea bună e că vin ăștia de afară, să mor tu. Care parte bună e, boule, că vin ăștia de afară? Ăștia dacă nu dau cum să intre să producă ceva, să facă ceva pentru economie, cum treacu e bine că vin? Că ăștia trebuie susținuți, de unde îi susții? Ce mințea boul ăla de la economie? Că avem pentru 4 luni bani sau 5 luni ca să susținem pe ăștia sau șomașe, nu știu ce. Așa, și după aia ce dracu facem? Sau de ce îi susții tu pe ăștia când după aia ăștia o să fie șomeri? Și o să moară tot. Da, frumos, oricum, frumos. Asta este, domnilor și doamnelor. Parcă văd că și este închis. Asta e. Mai supraviețuim o țără cu apă plată. Nu? Mai dăm o țără kilograme jos, că și așa prea putem să facem mișcare în casă. Asta o să fie o serie din ce se mai întâmplă pe aici, prin Craiova, prin țară, prin lume. Că altceva nu prea poți să faci să filmezi. Așa că vă zic la revedere.